Vă salut! Astăzi vom vorbi despre ce este un logo, voi face o scurtă clasificare a mărcilor și voi arăta în Corel cum poți face o siglă. Sunt Cătălin Iamandi și am 25 de ani experiență în grafică prepress și printing. Un logo este un element grafic folosit pentru identificarea unei firme, a unui produs, a unei organizații sau a unui eveniment. Logo-ul poate fi compus din una sau mai multe litere, o imagine sau o combinație a acestor elemente. Un logo al unei întreprinderi trebuie să fie ușor de recunoscut și să se identifice cu o caracteristică a întregii firme. În contextul legal, logo-ul este și marca înregistrată a unei firme, a unui produs sau a unei organizații. Logo-ul trebuie să evidențieze semnificația numelui sau activitatea companiei și să redea renumele acesteia. Acest lucru poate fi realizat printr-un simbol grafic sau al unui scris. Pentru acesta trebuie să aplicăm formula KISS, Keep it Short and Simple, ceea ce înseamnă că este ușor să memorăm ceea ce este simplu. Logourile pot fi de mai multe tipuri: monogramă sau lettermark, wordmark sau logotype, simbol sau brandmark, simbol abstract, mascote, simbol combinat sau emblemă. Plecând cu gândul la final, practic recomand machetarea logo-urilor în CorelDRAW. Rezultatul va fi vectorial și atunci sigla se poate scala fără să-și piardă din calitate pentru orice dimensiune de suport. Poate fi și un banner pe un bloc întreg. Un exemplu ar fi sigla canalului AirType. Putem vedea că albastru este CMYK, având 100% cian, magenta 75%, galben 0 și negru 0. O să o convertim RGB, această culoare, foarte simplu, de aici doar schimbăm din CMYK în RGB și ne va face o conversie. Automat lângă vom avea și codul hex. La anumite culori putem vedea aici o diferență între albastru CMYK și albastru RGB sau între roșu CMYK și roșu RGB. Această mică diferență poate fi sesizabilă la conversie. Dacă privim în sistem wireframe această siglă, putem vedea că este vectorială și dacă o selectăm, putem vedea din ce este făcută. Respectiv avem un text cu fontul Jabberwocky. Putem alege în momentul în care facem o siglă un font potrivit, pe care îl considerăm ușor de citit și reprezentativ pentru firmă. Avem un simbol care este desenat de mine, este o formă curbă. Putem să desenăm foarte ușor cu brezierul sau, dacă este vorba de linii drepte, cu two-point line în Corel. Practic, dacă aș dori să refac acest R, aș putea ca să-l redesenez ori ținând cont de o formă pe care o am, o poză sau o literă. Probabil că cel mai simplu ar fi să aleg un R, să caut un font potrivit pentru R, cât mai apropiat sau ce-mi doresc. Practic putem din săgeți să căutăm un font care ne place.
după care putem să convertim acea literă la curbe și să edităm acea literă așa cum ne dorim. Să presupunem că am găsit un font potrivit și ne place. Alegem acea literă. Putem ca să mărim foarte ușor în Corel doar trecând de aceste puncte negre de pe margine. Putem să distorsionăm această literă. Putem să o convertim la curbe cu Ctrl-Q și în momentul acesta deja nu mai este o literă a unui font, ci este un desen. Și respectiv eu aș putea acum să tai din acest desen niște părți și să le editez așa cum doresc. Spre exemplu, nu o să vreau acest picior, aș putea ca să scad din această formă acest dreptunghi. Object, shaping, back minus front. Și am tăiat acel picior. Bineînțeles, putem edita fiecare punct al curbei în parte. Respectiv, dacă dăm dublu click pe aceste puncte, le ștergem. Vreau să tai o parte din acel picior. Tot scad din forma de dedesubt, forma de deasupra. Și apoi editez aceste puncte până când îi dau forma pe care o doresc. Nu o să stau să definitivez tot desenul, dar pentru a putea ca să înțelegeți mai ușor ce se poate face, o să iau totuși acest exemplu. Ok, și avem un R pe care dacă putem să-l mărim sau să-l micșorăm, putem să-l distorsionăm, putem să-l aducem cât mai aproape de această formă pe care, să zicem, că o dorim. Și practic putem edita orice formă dând click pe aceste puncte ale curbei și trăgând de aceste săgețele. Aici avem sigla pusă pe un fond gri pentru a se vedea că putem să-i dăm o umbră sau un glow. Sigla unei instituții va apărea practic pe toate documentele firmei, o parte din ele fiind tipărite pe hârtie și deci vom macheta sigla în sistem de culori CMYK, dar ne va trebui pentru site și mediul online și o variantă a siglei în sistem RGB. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Dacă ați găsit măcar o informație utilă, vă rog să apreciați videoclipul și să-l trimiteți și altor persoane care ar putea fi interesate. O zi plăcută!